Acum, slobozește în pace pe robul tău, stăpâne, după cuvântul tău, căci au văzut ochii mei mântuirea ta, pe care ai pregătit-o, să fie înaintea tuturor neamurilor, lumina care să lumineze neamurile și slava poporului tău, Israel. Slobozește acum în pace, a putut să spună omul ăsta, care stătea la templu, care slujea pe Dumnezeu și aștepta. Probabil că la un moment dat în viața lui Simeon a zis, Doamne, vreau să-L văd pe Mesia. Erau sub ocupație romană, nu le mergea bine, tot poporul striga la Dumnezeu, însă omul ăsta a cerut cu credință. Și ne spune Biblia că Simeon ăsta era mânat de Duhul lui Dumnezeu. Avea o viață sfântă, era cu frica lui Dumnezeu și aștepta mângâierea lui Israel. Aștepta și probabil a cerut, Doamne, vreau să văd mângâierea lui Israel, vreau să vină, să-L văd pe Mesia. I-a cerut lui Dumnezeu, își dorea lucrul ăsta. Și apoi când ziua fericită a venit, a știut să-i mulțumească lui Dumnezeu, a știut să-L slăvească pe Dumnezeu. Și asta s-a făcut din nobile.